Compania americană United Airlines a comis o serie de gafe care le-a costat reputația și o sumă impunătoare de bani. Pe 9 aprilie 2017, doctorul David Dao s-a îmbarcat într-o aeronavă spre Louisville, iar câteva minute mai târziu, membrii ai echipajului acelui zbor au vrut să debarce 4 pasageri, în schimbul unui voucher de aproximativ $1000, pentru a face loc unor angajați ai companiei. Se pare că echipajul zborului a selectat 4 pasageri la întâmplare, printre care s-a aflat și doctorul Dao. Atunci când doctorul a refuzat să coboare din avion, membrii echipajului au chemat poliția aeroportului. După mai multe încercări de a-l determina pe pasager să coboare, doctorul își menținea poziția, pe motiv că a doua zi avea pacienți de consultat și nu-și permitea să nu se prezinte. Polițiștii l-au luat cu forță pe doctor și l-au aruncat afară din aeronavă. În urma acestei întâmplări, medicul a suferit o comoție cerebrală, s-a ales cu nasul spart și sinusurile vătămate, precum și cu pierderea 2 dinți frontali. Scena a fost filmată de mai mulți pasageri și videoclipul a devenit viral pe internet, iar compania a suferit pierderi de $225 de milioane în doar o zi.